Ce înseamnă s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om? Și anume, de ce se spune în mod deosebit s-a întrupat și în mod deosebit s-a făcut om? S-a întrupat înseamnă cu deosebire s-a zămislit, ca început al întrupării. Iar s-a făcut om înseamnă cu deosebire arătarea Fiului lui Dumnezeu ca om între oameni, prin nașterea din Sfânta Fecioară Maria. Ce înseamnă de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioară? Care este partea Duhului Sfânt și care a Fecioarei Maria în întruparea cuvântului? Duhul Sfânt a făcut ca Fecioara să zămislească fără sămânță bărbătească pe Fiul lui Dumnezeu ca om. Iată, îngerul Domnului în vis s-a arătat lui zicând: Iosife, fiul lui David, nu te teme a lua pe Maria logodnica ta, că ce s-a zămislit în trânsa este de la Duhul Sfânt. Matei 1:20. Duhul Sfânt dă Sfintei Fecioare puterea să-l zămislească fără de sămânță bărbătească și fără de păcat. Și a zis Maria către înger: Cum va fi mie aceasta, de vreme ce eu nu știu de bărbat? Și răspunzând, îngerul a zis: Duhul Sfânt se va pogorî peste tine și puterea celui preaînalt te va umbri. Luca 1:34-35. Duhul Sfânt a fost singur în Fecioara când aceasta a zămislit pe Fiul lui Dumnezeu ca om? N-a fost singur, ci însuși Fiul lui Dumnezeu era din acest moment în ea, Duhul Sfânt fiind nedespărțit de el. Fiul lui Dumnezeu a fost nedespărțit de firea sa omenească din prima clipă a existenței ei, din clipa zămislirii. Duhul Sfânt i-a dat putere Mariei să-L primească pe Fiul lui Dumnezeu în ea, ca pe Cel ce începe să-și alcătuiască trupul din ea, căci Dumnezeu lucrează asupra oamenilor totdeauna prin Duhul Sfânt. Cine a fost Fecioara Maria? A fost o fecioară din seminția lui David, din care trebuia, după făgăduința dumnezeiască, să se nască Mântuitorul. Ea trăise în curăție desăvârșită. De aceea, când îngerul îi aduce vestea că va naște pe Fiul lui Dumnezeu, ea întreabă: Cum va fi mie aceasta, de vreme ce eu nu știu de bărbat? Luca 1:34. Ea zămislește pe Fiul lui Dumnezeu ca fecioară. Sfânta Scriptură ne spune că după ce s-a aflat având în pântece, Iosif se gândea să o părăsească, dar îngerul Domnului i s-a arătat în vis spunându-i să nu-i fie teamă să ia pe logodnica lui, căci ceea ce s-a zămislit în trânsa de la Duhul Sfânt este. Matei 1:20. Așadar, Sfânta Fecioară Maria a rămas totdeauna fecioară? Da, ea a rămas fecioară totdeauna, deci atât la naștere, cât și după aceea. De aceea, biserica noastră îi zice pururea Fecioară.